găsit, dragii mei, la un nou horoscop, de această dată aferent lunii martie. Dragilor, vă invit să-mi rămâneți aproape în cele ce urmează, pentru că voi trece în revistă evenimentele majore ale acestei luni și modul în care acestea vor influența fiecare semn zodiacal în parte. Este o lună extrem de încărcată din punct de vedere astrologic, cu foarte multe provocări, cu foarte multe lecții, așa că vă invit să reflectați la ceea ce urmează și să încercați pe cât posibil să vă pregătiți sufletește pentru o perioadă ceva mai agitată. Înainte de a începe, vă reamintesc faptul că mă găsiți pe rețelele de socializare Facebook, Instagram și TikTok cu terapie prin astrologie. De asemenea, vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi, astfel încât să vă faceți o idee cât mai clară despre amprenta voastră astrologică din această existență. De asemenea, dacă nu v-ați abonat acestui canal încă, vă invit să faceți acest lucru și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Dragilor, vă reamintesc că acesta este un horoscop general și pentru mai multe informații personalizate vă invit fie să accesați site-ul meu și să achiziționați un serviciu astrologic personalizat, fie puteți urmări și videourile aferente semnului zodiacal în care aveți ascendentul și luna amplasate în hărțile voastre natale, în cazul în care vă cunoașteți aceste elemente. Bineînțeles, chiar și așa, nu vorbim despre un horoscop personalizat. Dacă urmăriți și aceste videouri, cumva vă faceți o imagine mai amplă legată de modul în care vă vor influența astrele în luna martie. Așadar, haideți să vedem ce ne așteaptă, dragilor! Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Gemeni, și bine ați revenit la un nou video, de această dată aferent lunii martie. După cum bine știți, acest video este atât pentru cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul și luna amplasate în hărțile natale în zodia Gemeni, sau dacă vă știți cu alte elemente importante în acest semn zodiacal, ei bine, vă invit să urmăriți acest video. Pentru voi, luna martie începe cu tranzitul lunii prin semnul vostru zodiacal în intervalul 6-7 martie, iar acest lucru va spori zona emoțională și vă va aduce la suprafață chestiuni din trecutul vostru nerezolvate, anumite experiențe, anumite traume, anumite evenimente neplăcute care v-au marcat într-o formă sau alta. Iar acum, ele ies la suprafață pentru ca voi să le conștientizați mai bine și să beneficiați de șansele și oportunitățile din viața voastră pentru a le vindeca, pentru a nu vă mai refugia în diferite scuze sau într-o atitudine de victimă, ci pur și simplu să treceți la treabă și să reparați acele lucruri, astfel încât să ajungeți să fiți bine și echilibrați. Având în vedere că voi îl aveți pe marele benefic pe Jupiter în semnul vostru zodiacal, energia sa este o energie pozitivă, este o energie benefică atâta timp cât ceea ce faceți voi este într-o zonă benefică. Pentru că ce face Jupiter? Ce face energia lui Jupiter? Mărește, expandează, amplifică. Și atunci dacă energia sa întâlnește experiențele voastre neplăcute sau întâlnește stările, emoțiile voastre neplăcute, gândurile voastre neplăcute, ei bine, le va amplifica. Așadar, pot reveni la suprafață frici, pot reveni la suprafață chestiuni pe care ați încercat să le băgați așa sub preș, să le amânați, de care nu v-ați ocupat cu seriozitate, iar acum ele cumva se cer vindecate. Mai mult decât atât, pe data de 14 martie are loc prima eclipsă de lună din acest an în semnul zodiei Fecioară, ceea ce va aduce în viața voastră posibilitatea de a vă regla, de a înțelege mai bine ce se întâmplă în interiorul vostru, de a conștientiza mai bine și apoi de a modifica în structura voastră, în personalitatea voastră, în caracterul vostru, în felul vostru de a fi. Totodată,
Mercur, planeta comunicării și guvernatorul vostru, luna aceasta poposește în Berbec și mai mult decât atât, pe data de 15 își va începe prima retrogradare din acest an. Așadar, pentru voi va aduce multă impulsivitate în exprimare, multă agresivitate. Deci, dacă constatați că sunt chestiuni nerezolvate, pentru că ele dau semnale, adică nu vin așa pe nepusă masă, dintr-o dată vă treziți de dimineață și gata, s-a schimbat energia și au apărut experiențele neplăcute și ele vă dau niște semne înainte. Fiind vorba de această eclipsă, fiți cu băgare de seamă la ceea ce ați trăit anul trecut pe vremea asta. Dacă vă dați seama că n-ați rezolvat lucrurile în perioada cuprinsă între anul trecut, martie, și anul acesta, ei bine, lecțiile se pot repeta, experiențele se pot repeta, trăirile respective se pot repeta. Și atunci este bine să vă faceți un soi de autoanaliză și un plan prin intermediul căruia să reușiți să reacționați diferit, să preîntâmpinați aceste lucruri astfel încât să aduceți în viața voastră schimbarea de care aveți nevoie ca să puteți evolua, să puteți progresa și să depășiți aceste lecții care vin către voi. Deci, căutați cumva să vă recalibrați la nivel personal, pentru că aceste evenimente încearcă să pună accentul pe propria voastră persoană, adică să vă ocupați exclusiv de nevoile voastre, de sănătatea voastră, de dorințele voastre. Poate că aveți anumite așteptări, anumite visuri și acum a venit momentul să începeți să vi le realizați, da? Să puneți cărămidă cu cărămidă pentru a materializa ceea ce vă doriți. Dar pentru ca acest lucru să se întâmple, aveți nevoie să vă mutați un pic atenția de pe chestiunile din trecutul vostru, care vă țin pe loc, care nu vă mai sunt de folos, și să vă mutați atenția pe momentul prezent, pe propria voastră persoană și pe ceea ce aveți de îmbunătățit la voi. Da? Și inclusiv atenție la sănătatea corpului vostru fizic. Dacă ați neglijat anumite probleme, dacă ați amânat anumite analize sau controale sau tratamente, ei bine, acum ele pot reapărea într-o formă destul de neplăcută dacă le-ați neglijat. Deci încercați să vă ocupați și să vă oblojiți propria persoană, astfel încât anul viitor, pe vremea asta, să fiți mult mai bine. De asemenea, la finalul lunii, mai exact pe 29 martie, va avea loc prima eclipsă de soare a acestui an. Deci am început sezonul eclipselor, dragilor, ce va avea loc în zodia Berbec. Așa că este important pentru voi să vă gândiți la ceea ce v-ați propus anul trecut la nivel de obiective, la nivel de plan de acțiune, de intenții, și să vedeți dacă de atunci și până acum ați reușit să materializați ceea ce v-ați propus. Sau cât din ceea ce v-ați propus ați reușit să materializați. Dacă cumva constatați că lucrurile nu s-au întâmplat, ar trebui să vă ridicați niște semne de întrebare mari de tot. Da? Pentru că ceva este în neregulă în felul în care tratați aceste lucruri, în felul în care prioritizați, în felul în care poate vă organizați timpul și tot așa. Deci este un moment de bilanț și de conștientizare, de aducere la lumină a acelor chestiuni pe care nu le faceți bine sau pe care nu le-ați făcut bine în intervalul menționat, de anul trecut și până acum. Și atunci vine eclipsa cu energia sa extrem de intensă ca să ne arate ce avem de făcut mai bine, ce avem de transformat, unde trebuie să, în acest caz, da, fiind vorba despre o eclipsă în Berbec, unde trebuie să preluăm inițiativa, unde trebuie să trecem la acțiune, unde trebuie să fim mai independenți, mai individualiști, mai ambițioși, mai curajoși, mai determinați. Da? În cazul vostru are legătură cu vindecarea chestiunilor din subconștientul vostru, că vorbim de tipare, subtipare, de fel de programe inoculate fie chiar de voi înșivă, fie din educația primară, fie de la școală, fie de la muncă, fie din relațiile amoroase, indiferent de unde provin aceste tipare, ele trebuie cumva înlăturate sau, dacă nu pot fi înlăturate cu totul, atunci măcar să vă dați seama care sunt acestea și cum vă puteți reprograma.
Pentru că altfel riscați să rămâneți într-o bulă, iar acest lucru să vă ducă într-o zonă derizorie. Deci încheiați luna tot așa cum o începeți, într-o energie retrasă, de izolare, de autoanaliză, de introspecție, Ce vă sfătuiesc este să nu băltiți într-o mentalitate de victimă. Da? Deci, pur și simplu încercați să fiți observatori în ceea ce privește emoțiile voastre, trăirile voastre, gândurile voastre. Și după ce trece toată această perioadă super intensă, notați-vă ce ați simțit, ce ați gândit, ce ați constatat, da? Astfel încât să vă fie mai clar încotro. Bine? Acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile oracol. Și vreau să văd ce mesaj sau ce mesaje au acestea pentru voi. Și se pare că a ieșit deja un mesaj care vă spune, mesajul este: vino spre mine. Atrage ca un trandafir, primește, abundență. Deci legea atracției. Da? Dar legea atracției dintr-o zonă vindecată, nu dintr-o zonă de ego, dintr-o zonă rănită, unde lucrurile vin dintr-un atașament. În momentul în care vă doriți sau aspirați la lucruri dintr-o energie de atașament, ele nu se vor materializa așa cum vă doriți. Deci abundența vine dintr-o zonă de bine, de plin, de iubire de sine, de smerenie. În niciun caz dintr-un ego rănit, din ambiție, din obsesie, da? Deci fiți cu băgare de seamă la ce vă doriți, să atrageți ceea ce trebuie, nu neapărat ceea ce visați voi, că s-ar putea ca ceea ce visați voi să nu fie benefic pentru voi. Da? Deci fiți cu băgare de seamă la ce doriți să materializați, dragii mei. În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna martie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, pa, pa!